Alo, da. Mihai, avem o problemă. Lumea încă nu știe de sărbătoarea mierii. Nici o problemă, mă ocup eu. Dar ce faceți aici? Cadouri pentru copii. Opa! Fii atent la mine, fii atent la mine! Fii atent, fii atent! Tatararam! Bam! N-am zis să fii atent, ce faci, dormi? Ne-am trezit altundeva deja. Suntem în inspecție la fabrica de miere de la Apidava. Te confiscă. Am ajuns în Apis, magazin de utilaje apicole care va fi prezent la sărbătoarea mierii. Hai cu mine! Mă aflu la Apidava, organizatorul principal al acestui eveniment și vă invităm pe toți în 22 și 23 martie să vedeți ce înseamnă o sărbătoare adevărată în piața 1848 din Blaj. Bine!